Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima săptămână a lunii mai, perioada cuprinsă între 25 până pe 31 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor, hype-urilor, al gesturilor de apreciere și implicit al fiecărui gând bun care se îndreaptă către mine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți noi pe acest canal sau pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Desigur, folosiți instrumentele puse la dispoziție de YouTube, hype, like, comentarii, în așa fel încât să vă arătați sprijinul și aprecierea, desigur, dacă acesta există, față de acest conținut. Și acum, haideți să trecem la lectura noastră. O avem pe Hera. O avem pe Hera care vine cu acea energie activă care te îndeamnă să acționezi. Ce este interesant, avem fructul, avem ceva legat de reputația voastră. Reputația voastră care, nu știu, e posibil să fi avut o idee sau să fi dialogat, să fi avut o comunicare cu cineva care a fost înțeleasă așa cum trebuie. A ajuns mesajul fix așa cum trebuie. Și în felul acesta sunteți foarte interesați, în primul și în primul rând, în această săptămână, de reputația voastră, de cum vă percep ceilalți în funcție de felul în care voi vorbiți, în felul în care voi vă expuneți punctele de vedere. Aș zice că e posibil să aveți și anumite persoane care să bârfească și să încerce să vă construiască prin intermediul bârfelor, să zicem, al invidiei, să vă construiască o imagine care nu vă aparține. Posibil și acest lucru. Dar avem Hera. Și Hera știm cine este, da? E nevasta lui Zeus, care nu prea lasă lucrurile așa. Mai ales cei care aveți poate și vreun ascendent în rac. De ce? Hera în această situație spune așa, că îți vei proteja legăturile importante, vei avea un atașament foarte puternic de cei dragi, iar când ceva amenință o conexiune importantă care vă aparține, pur și simplu iese instinctul ăsta de protecție. Așa că puteți avea o reacție emoțională foarte intensă, sunteți foarte sensibili, mai ales dacă simțiți că sunteți respinși, dacă simțiți că pierdeți sau dacă simțiți că ceva sau cineva vă lezează nu doar pe voi, ci și pe cei dragi vouă. Toate aceste bârfe și cineva încerca să construiască o imagine care nu are nimic de văzut cu voi, se va lovi de aceasta, adică nu veți mai sta pasivi, veți reacționa. Poate dacă până acum spuneai, dom'le, nu mă interesează ce spun alții despre mine, eu știu cine sunt, ce sunt și nu bag în seamă, nu mai e chiar așa.
În această săptămână va fi și reacție. Da, reacție. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 25-31 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Șapte de cupe, 5 de cupe, 9 de monede, 8 de pâte și surpriza. Și haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, 7 de cupe pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 25-31 mai. Clarificăm 5 de cupe, clarificăm 9 de monede, clarificăm 8. Clarificăm surpriza, Doamne, așa ceva. Așa ceva. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta a muncii avem un 7 de cupe care se clarifică cu un 3 de cupe și forța. Puterea cuvântului, dragilor, puterea cuvântului. 7 de cupe pe partea asta a muncii. Cum ajungeți voi în această energie a lui 7 de cupe? Păi, apar multe opțiuni. E destul de greu, nu? Să alegeți. De ce? Pentru că la un eveniment posibil, voi să fi avut putere de convingere, voi să fi avut un dialog, o comunicare cu cineva important și ați reușit verbal, prin dialog inspirat, să vă expuneți punctul de vedere. Și n-au întârziat să apară ofertele. Și nu doar una. Da? Pentru că mie mi-apar multe opțiuni sau proiecte posibile care vă va pune în situația să alegeți, să vedeți ce e cel mai bun. Poate oferte de colaborare, poate oferte de idei creative noi. Da? Veți avea în această săptămână un moment în care să analizați clar și să nu vă grăbiți când trebuie să luați această decizie, când trebuie să faceți această alegere. Și dacă Zodia Leu vă spune ceva, cu atât mai mult, mai ales pentru cei care aveți poate un ascendent în Leu. Pe partea bănuților, deci sunteți necăjiți. Această stare e mai mult de dezamăgire, pentru că v-ați riscat cu o anumită sumă de bani pentru a ajuta pe cineva, pentru a-i deschide o poartă cuiva. Și vă simțiți cum să spun eu, ca și cum ați fi pierdut banii. Poate că ori ați făcut cheltuieli neașteptate, ori ați investit în ceva ce nu v-a adus profit, sau să fi pierdut bani în vreo tranzacție. Această săptămână, când e vorba de bani, va fi un moment de evaluare a situației financiare. A fost aici o acțiune pe care voi ați făcut-o, a fost riscantă și nu v-ați luat voi măsurile de precauție așa cum ar fi trebuit. A apărut foarte tentantă, dar v-ați cam grăbit. V-ați cam grăbit. Dar, cum să spun eu, asta nu înseamnă că nu ieșiți din ea. Trebuie să evaluați situația și în felul ăsta e ca o lecție, aș spune. Ca o lecție în care pe viitor știi ce ai de făcut și cum să acționezi. Pe partea relației, un 9 de monede și un 9 de spade.
Dragii mei, pe partea asta relației sunteți într-o energie în care voi vreți să vă păstrați independența în cuplu, domne. Eu am propriul meu spațiu, ne respectăm reciproc, se pare că, cum să spun eu, există maturitate, există stabilitate, dar cred că cel mai important și e foarte rar întâlnit la voi, relația parcă nu mai este bazată pe dependența unul de celălalt. E ca și cum tu îmi respecti spațiul meu, eu îl respect pe al tău. De ce s-a ajuns aici? Din cauza acestui 9 de spade. Un 9 de spade care îmi indică mie o neliniște emoțională. Probabil că ați traversat o perioadă în care teama asta de a-l pierde pe cel de lângă tine sau că partenera ta te va dezamăgi, a creat o anumită anxietate. O anxietate legată poate de viitorul relației voastre și de tot felul de gânduri care nu vă lăsau în pace să dormiți noaptea și care vă tulburau foarte mult emoțional. Poate că v-ați dat seama că în felul acesta încet, încet apare lipsa de încredere și încet, încet apare acea tendință de a dramatiza situațiile în relație. Pe de altă parte, este posibil ca voi să aveți parte de această ușoară distanțare prin respectarea spațiului și din cauza partenerului. Partenerul să fie cel care știe, uite, hai să nu mai ne sufocăm unul pe celălalt și să, nu știu, ori fiecare trăiește prea mult în lumea lui, da, și apare distanța asta emoțională, ori pur și simplu vă dați seama că trebuie să existe o maturitate în relația voastră și că nu trebuie să depindeți atât de mult sau într-un mod cât mai exagerat unul de celălalt. Acum voi adaptați unde vă încadrați. Dacă vă încadrați. Am mai avut un domn pe la Zodia Fecioară care mi-a spus că el așteaptă până duminică, domnule, nu s-a întâmplat nimica și mai și râdea foarte himeric așa. De asta spun, puteți să rezonați cu această lectură cu ceva din ea în totalitate, pe jumătate sau deloc. Bun, haideți să vedem ce-i singurei, un 8 de bâte. Apare o urgență, apar lucruri care se schimbă rapid. De ce? Pentru că avem un 10 de cupe, rege de spade și nona. Ieșiți dragilor, surpriza la voi e una super bună. De ce? Pentru că în sfârșit ieșiți dintr-un autoblocaj, din tot felul de gânduri și scenarii și secvențe care rulează în capul vostru vis-a-vis de o autoritate, vis-a-vis de cineva care poartă o uniformă importantă, cineva care are un cuvânt important de spus, o situație legată poate de stat, de autorități care se clarifică și se clarifică într-o manieră foarte, foarte rapidă. Poate să țină de familie, poate să țină de stabilitatea voastră, în general, în viața voastră, de familie, de relație, de copii. Este o energie de aer care vă scoate din acest blocaj și din tot felul de gânduri care nu mergeau. E un stres pe care voi l-ați avut, care la un moment dat v-a cam blocat. Și încet, încet lucrurile se schimbă. Se schimbă. Dat fiind că vorbim de viața sentimentală, această energie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, își dorește, se pare, o familie. Sau poate are deja o familie sau își dorește o familie cu acest 10 de cupe. Eu aș spune că există un moment de împlinire emoțională, personală, în care
aveți așa o vibrație pozitivă și ieșiți în sfârșit din acest autoblocaj. Și o săptămână în care voi vă simțiți bine cu voi, da? Cu voi și cu ceilalți. Așa că puteți experimenta o conexiune sinceră, o conexiune care pare să fie durabilă prin acest 8 de bâte. Un 8 de bâte care îmi vorbește de șansa unei întâlniri rapide. Unei întâlniri rapide la un eveniment, o întâlnire neașteptată sau, nu știu, ți se dă ocazia să socializezi, poate cineva din familie. E o dinamică socială în care voi veți interacționa foarte activ. E de bine. Surpriza săptămânii o aduce un paj de cupe clarificat cu Marele Preot. Dragilor, veți primi mesaje romantice, dar în stilul ăla tradițional, pe vechi, așa old, sau chiar o invitație. O invitație la o nuntă, la un botez, la, nu știu, ceva care în general se face tradițional. Am aici Zodia Taur și, desigur, voi sunteți reprezentanți de această energie a pajului de cupe. Așa că mesaje emoționale, începuturi sentimentale, intuiție, sensibilitate și dorința de a face lucrurile, a vă întoarce la origini, ca să spun așa. Sunteți mai tradiționaliști, mai înțelepți și aplicați anumite reguli, dar într-o manieră în care să, cum să spun eu, urmați, ca să zic așa, acele reguli pe care le-ați stabilit voi, în așa fel încât să vă ghidați, nu vă ghidați aotic, să mergeți așa pe un anumit parcurs. Interesantă lectură. Sper să nu-mi facă figura cățelul meu să înceapă să latre. Îi place să stea lângă mine și el aude lucruri pe care eu nu le aud și atunci se pune pe lătrat. Haideți să vedem și ce mesaje au îngerii pentru voi și avem două mesaje. Îl avem pe Hakamiah, care spune așa: scoateți curajul în prima linie, ai totul sub control, chiar și atunci când tu crezi că nu îl ai. Și al doilea mesaj, Aladiah, ăștia cred că sunt serafini, că de obicei arhanghelii se termină cu el la sfârșit. Da? Gabriel, Daniel. Bun. Acum, Aladiah ce ne spune? A ține anumite gânduri doar pentru tine ar putea să rezulte un pic dificil. Încearcă totuși să nu scoți cumva, nu știu, să scoți totul astăzi, ceva de genul ăsta. Mi se pare totuși un îndemn foarte important, pentru că spune așa, chiar dacă trebuie să ții anumite lucruri pentru tine și asta nu e destul de confortabil, totuși nu le scoate, ca să zic așa, încearcă totuși să nu spui prea multe în această săptămână, să le ții un pic pentru tine. Interesant, nu? La fel cum și Hakamiah spune, ia-ți curajul, pune-l în față și vedem energia lui Hera aici. Da? Pentru că ai totul sub control, chiar dacă tu nu crezi acest lucru. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi, pentru această ultimă săptămână de mai. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până data viitoare, când ne vom reîntâlni,
Nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați de sigur ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.